Salut! Și bine am găsit la o nouă serie de Euro Truck Simulator. Da. A, ce mă mâncă spatele? Nu știu. O să mergem Italia. De data asta nu mai e Germania, total am ales Germania. Acum cu urechea. Da, al treilea episod deja. De ziua de astăzi filmează. De Scania ăla. Da, să vezi ce. Acum, ăsta îl iau. Ăsta e un mod. Uitați. Scania e și asta, dar și asta. Ia să vedem, mai să ce spune. Nu mai știe de aici Scania. Ăsta și ăsta. N-avem bani decât de asta, din păcate. Uai, ce belea-i. Cât de belea. Uitați-o cu... Toți am uit de acolo. Wow. Sunt în Roma. Pe aici prin sala nu prea-mi pune să mă duc. Hai să fac ceva. Option, control, nu. Keyboard. Start, nu mă interesează. Trailers. Inside camera. Au. Rotate camera. Left auto. Nu știu. Să analizăm frumos. Nu, a fost Jurgos, care este fain. Am semnalizările. Acolo trebuie să mergem. Ai, ce mă mâncă spatele. Aici cred că trebuie să iau. La deci. Wow. Diesel. Verne. Wow, asta prea departe. Milan. Petrol 6000. Minus. Ice cream, nu, cea mai ieftină eu. Apples. Take job. Bun, mă duc să încarc. Să carc cu remorca aia. Foarte fain jocul. Bun, ce remorcă am? Drummond. F5. Nu e așa departe, mă duc pe autostrada asta și mă duc așa. Îmi place jocul ăsta foarte mult. Și jocul l-am luat de pe Altex, România. Dacă vreți să-l luați și voi, vă recomand, e super belea.
Da, și nu-mi place la ea, că nu prea poți să te plimbi prin oraș așa, să te plimbi așa puțin. Oh. Uitați, orașul e atâta. Cerculețul ăsta, atâta. Și că nu prea poți să te plimbi, ce fii și așa, așa. Și ăsta toate orașele. Adică toate țările, unde e România. Am încercat, mi-am instalat în România, dar era iurea. Bă, da, încet merg așa din fața mea. Iar să-și las mai mult. Cer să nu mă lovesc, că se cade. Eu nu stau după tine, frere. Până venea ăla, bă... Mi-a stat după ăla. Să mergem pe aici, pe aici putem. Da, sunt mai multe episoade decât unul de Minecraft. Deoarece facem o cursă și lungă. E 11 dimineața. Zic în ora de joc. Uite o benzinărie. Alimentez. Vreau full, nu... Mulțumesc. Nu plătesc. Gata. Plec fără să plătesc, primesc amendă. Nu mi-am. Nu știu ce nu mai vreau să plătesc. Era mai fain pe volan. Să mi-am. Wow, m-am oprit fix pe autostradă, ce nebună. Vai de capul meu. Avem 19.992 de euro. Avem ceva. Și mă doare urechea. Nu cred că o să filmez tot, dacă nu va filma tot, o să fie pe două părți. Două părți. Da, nu cred că e o problemă. E o problemă că o să dăm save unde se oprește. Sau de când în când o să mai
uit. O să mă uit. Pe eco ăsta care vine primul și filmarea, că nu știu dacă o filmează. Shop. Și alimentescu deja mi s-a dus. Mai pasă 92 de km, mai pasă 90 km, mai pot să merg. Și până acolo nu prea ajung. Nu prea sunt 40 de km, 490 de km. 300. De fapt 300, nu prea sunt. Da, asta a fost și primul episod. Bun, atunci vă zic pa. Ce naiba. Pa!